României a fost pentru două zile gazda Openului European de Judo dedicat categoriilor masculine de seniori în zilele de 1 și 2 iunie 2013 la sala polivalentă Ioan Germănescu din București. Deschiderea oficială a fost una deosebită, după discursurile președintelui Federației Române de Judo, Eduard Dandeș, și al ministrului tineretului și sportului, Nicolae Bănicioiu. Pe scenă au urcat rând pe rând Marcel Pavel, Ami și grupul de dansatori Roma Fest. Competiția Open, desfășurată sub egida Uniunii Europene de Judo și cu organizarea Federației Române de Judo, este o întrecere ce se desfășoară în etape și constituie unul dintre criteriile de calificare pentru Jocurile Olimpice. Aceste turnee, recent redenumite cu numele de Cupă Mondială, sunt organizate în diferite țări din Europa, fiind dedicate seniorilor. Un lucru interesant este faptul că la o astfel de etapă se organizează separat categoria masculină de cea feminină. Astfel, simultan cu întrecerea bucureșteană, s-a desfășurat cea feminină la Madrid, în Spania. Federația Română de Judo face anual eforturi deosebite de a organiza această etapă, anul trecut fiind dedicată luptelor feminine, enumerându-se printre ultimele competiții înaintea Olimpiadei de la Londra. Competiția de anul acesta din România a reunit la start 166 de judoka din 24 de țări. Țara noastră a avut reprezentanți la majoritatea categoriilor, remarcați fiind Remus Lazea și Daniel Natea, ambii obținând medalii de bronz. A reușit un turneu deosebit, învingându-l în finală pe sportivul austriac Georg Reiter la categoria 66 de kilograme. Daniel Natea, un colos la propriu, și-a adjudecat bronzul la categoria plus 100 de kilograme după o luptă acerbă cu Labajo Spara din Spania. România a încheiat concursul pe locul al 9-lea în clasamentul medaliilor, marea câștigătoare fiind Germania, urmată de Belgia și Bulgaria. Urmează un an în care România va pregăti etapa feminină de judo, unde sperăm ca și în anul 2012 lotul francez, unul de renume și cu multe campioane olimpice, mondiale și europene, să-și onoreze statutul și astfel să revedem pe tatamiul românesc sportive precum Udre Ceomiu, Lucy Decos, Oton Pavia, Leticia Paie sau Priscilia Geneto. Să sperăm în continuare că, datorită reușitelor organizatorice recunoscute de forurile internaționale, să fie atras în România un mare turneu, așa cum a fost campionatul european de judo din anul 2004.